Pe cel născut în silivria și ocrotitorul eghinei, pe cel ce s-a arătat în vremurile din urmă, prieten adevărat al virtuții, presfântul ierar nectarie, să-l cinstim cei credincioși, ca pe un dumnezeiesc slujitor al lui Hristos, că izvorăște bogate vindecări celor ce strigă cu evlavie, slavă lui Hristos, celui ce te-a slăvit, slavă celui ce minunat te-a arătat, slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tămăduirii. Steaua cea nouă strălucitoare a ortodoxie pe al bisericii nouă zi de apă. Viață neprihănită petrecând, drept cuvioși de Dumnezeu inspirat, în toate dăruit pentru aceasta, și de la noi auzi unele ca acestea. Bucură-te, cel prin care se înalță cei credincioși, bucură-te, cel prin care sunt risipiți cei dușmănoși. Bucură-te, vas aurit al înțelepciunii, bucură-te, cel prin care se învinge răutatea lumii. Bucură-te, locaș al sfințeniei și al lucrării cerești. Bucură-te, carte dumnezeiască a noi cetăți îngerești! Bucură-te, cel care pe deplin sfânt te-a arătat! Bucură-te, a credinței răsplată strălucitoare! Bucură-te,
mijlocitor al harului cucernic și tare. Bucură-te cel prin care biserica se slăvește. Bucură-te cel prin care insula Egina se veselește. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni! Înțelepciune având încă din tinerețe, terasa cea dumnezeiască ți-a iluminat sufletul și strălucirii poruncilor celor sfinte ai urmat cuvioase. De aceea, în virtuți înaintând, de mic copil ai cântat lui Hristos, Aliluia! Sfântului Constantin, ai avut frica de Dumnezeu ca îndrumător și cercetarea celor sfinte ca apărător. De aceea, hrănindu-te din înțelepciunea cea dumnezeiască, pe cei pe care cu cuvântul tău i-ai umplut de bucurie sfântă, îi auzi strigând unele ca acestea. Bucură-te, vița veșniciei, bucură-te, nectar al ambroziei, bucură-te că de Mântuitorul ne-ai fost trimis vindecător luminat. Bucură-te că părinților celor din vechime ai urmat. Bucură-te, piatra cea nouă a zidirii cugetătoare. Bucură-te, cununa nou împletită a bisericii dremăritoare. Bucură-te, cel ce te-a arătat ca un trandafir proaspăt înflorit. Bucură-te, cel ce de Dumnezeu ai fost dăruit. Bucură-te, steaua cea nouă a credinței poporului. Bucură-te, cel ce strălucești în slava Creatorului. Bucură-te, bunule chivernisitor al poruncilor cerești. Bucură-te, chip al slăvitelor virtuți îngerești. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni! Slăvita înțelepciune ai căutat-o și ți-ai dorit-o din tinerețile tale, și pe Hristos l-ai rugat cu lacrimi fierbinți ca să te împodobească cu înalta ei frumusețe. Pentru aceea, Sfinte Nectarie, cu credință și plecăciune, strigi către Domnul, Aliluia!
bucurat sufletul tău care când al marilor părinți Vasile și Grigorie, mergând la Atena să dobândești învățătura cea folositoare. Pentru aceea cu bucurie îți strigăm unele ca acestea. Bucură-te, fiu al luminii celei cerești, bucură-te, vlăstar ale vlaviei celei îngerești, bucură-te, cel ce ai fugit de amăgirile cele lumești, bucură-te, că cele spre îndumnezeire nu ai încetat să le dorești, bucură-te, minte purtătoare de Dumnezeu, plină de înțelesuri divine. Bucură-te, cărbune al dumnezeiescului Duh, focul aprins al cugetării creștine. Bucură-te, cel ce viață fără pată ai trăit, bucură-te, cel ce înșelăciunea lui Beliar ai zdrobit. Bucură-te, cel care ai deschis ușa sufletului iubirii lui Hristos, bucură-te, cel în care a înflorit săvârșirea binelui luminos, bucură-te, sprijinul cel tare al celor credincioși, bucură-te, săgeată de mult plâns a celor dușmănoși, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni! Având în tine râpna cea dumnezeiască a cuvioșilor părinți, fără încetare ți-ai dorit viața cea îngerească. De aceea în Chios cu bucurie ai intrat în cerescul cin monahal și pe vrăjmașul l-ai lăsat păgubit, cântând Domnului neîncetat, Aliluia! Aliluia! Auzit arhiereul cel dintr-o înălțime rugăciunea ta, strigat ai către dânsul din toată inima ta, de aceea de grabă a liniștit apele mării și furtuna a potolit, văzând acestea cei care au fost salvați prin rugăciunile tale cu mulțumire și credință, îți strigă unele ca acestea. Bucură-te, cel ce de la Dumnezeu ne-ai fost trimis vindecător, bucură-te, izvor nesecat al minunilor, bucură-te, astru cel nou al bisericii prea luminat, bucură-te că în rândul tuturor sfinților ai intrat, bucură-te, vas neprețuit al darurilor cerești, bucură-te,
grădină înflorită a fericitelor virtuți îngerești. Bucură-te, Cel ce furtuna mării o liniștești, bucură-te că strigătul hulitorilor îl potolești. Bucură-te, noule ales al lui Hristos, bucură-te al virtuților grădinar cuvios, bucură-te, iubitorule de viață duhovnicească, bucură-te, Cel ce ai fost răsplătit cu bucurie cerească, bucură-te, Sfinte ierarhe nectarie, mare făcătorule de minuni. Aceste vremuri de pe urmă, vrednic de cinstire, ca oarecând sfinții cei de demult, că în același timp ca și ei viața ți-ai petrecut și slăvite minune ai săvârșit, izbăvindu-i din toate necazurile pe cei care strigă. Aleluia! Aleluia! Arhiereu înțelept ales de Dumnezeu, te-a arătat cu adevărat în țara Egiptului, păstor luminat al Pentapolisului, alergând ca oarecând marele Pavel spre viața în Hristos. De aceea și cei credincioși, cunoscând virtuțile tale, cu glas de bucurie îți strigă unele ca acestea. Bucură-te a cetății mărire, bucură-te a evlaviei fire, bucură-te cel asemenea cuvioșilor pustiei, bucură-te podoaba cea nouă a preoției, bucură-te vas al blândeții și tezaurul iubirii, bucură-te, dătătorul păcii și izvorătorul milei, bucură-te că bisericii te arăta strălucitor, bucură-te că celor cuvioși te arăți îndrumător, bucură-te, chip al trăirii cele neprihănite, bucură-te, candela dumnezeirii primite, bucură-te, că arhiereu desăvârșit celor înalte slujești, bucură-te, cuvântător neîntrecut al celor dumnezeiești, bucură-te, Sfinte ierarhe nectarie, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte ierarhe.
însoțau creștinii din toată biserica Egiptului, că ești un adevărat păstor al Evangheliei. Pentru aceea mulțimea credincioșilor ce ascultau cuvântul învățăturii tale, gândeau că au dobândit un osfânt părinte, ce cu putere învață și împreună cu tine nu încetau să strige Domnului, Aliluia! Ai și în pământul elen, asemenea unui nou apostol, luminând inimile credincioșilor cu focul sfintelor învățături și cu rasele vieții tale cuvioase. Pentru aceasta lumina sfinți și noi din strălucirea ta, îți strigăm unele ca acestea. Bucură-te, luminător al Bisericii Domnului! Bucură-te, trâmbița cea tare a adevărului! Bucură-te, Cel care a avut râvna apostolilor! Bucură-te, izvorul harului și al vindecărilor! Bucură-te, retor îndumnezeit al cuvintelor vieții! Bucură-te că pline de har sunt omiliile tale înțelept al cetății! Bucură-te, Cel ce cureți sufletele de robia patimilor! Bucură-te că potolești pornirile inimilor! Bucură-te, mare învățător al credincioșilor! Bucură-te, ascetarea lui Hristos următor! Bucură-te că multe ispite ai îndurat! Bucură-te că sufletele spre Hristos le-ai îndreptat! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie! Mare Făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie! Mare Făcătorule de minuni! Mare între rar și înțelept între învățători, dar și smerit asceta lui Hristos, n-ai încetat a fi cuvioase. De aceea, Părinte duhovnicesc, al celor ce se pregăteau pentru slujirea preoțească ai fost chemat, cu ei împreună te slăvim și strigăm lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Nectar al dreptății și fruct de viață sfântă, căi dumnezeiești ai urmat și norului duhovnicesc, iar pe noi ce aflați la vreme de strâmtoare, neîncetat ne-ai izbăvit. Pentru aceasta sufletele noastre se bucură când îți cântă ție unele ca acestea. Bucură-te, cărarea bucuriei, bucură-te, adierea veșniciei,
Bucură-te, Cel ce izvorăști apele Harului! Bucură-te, Cel ce ai pecetluit gura balaurului! Bucură-te, primăvara sfințeniei, care alungi arena din gând! Bucură-te, strălucire ce luminezi întunericul cel adânc! Bucură-te, Cel ce încurci gândurile celor păcătoși! Bucură-te, Cel ce bucuri inima celor credincioși! Bucură-te, sprijin al dremăritorilor! Bucură-te, nimicitorul ereziilor! Bucură-te, căderea defăimătorilor! Bucură-te, vindecătorul bolnavilor! Bucură-te, Sfinte, ierarhe nectarie, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte ierarhe nectarie, mare făcătorule de minuni! Străine minun părinte, izvorăști mila ta cea mare, și ridică pe cei aflați în dureri. De aceea și la sfânta ta mănăstire, fără încetare, sosește mulțime de lume, cerând vindecarea și izbăvirea de boli. Și cântând neîncetat lui Dumnezeu, Aleluia! Aleluia! Liman izbăvitor în insula Egina, este mănăstirea ta sfinte, aici sufletele monahilor le-ai condus duhovnicește spre mântuire și le-ai îndreptat cu înțelepciune spre Hristos. Pentru aceasta neîncetat se vor ruga către tine zicând: Bucură-te, aminții sfântă lucrare, bucură-te, ocean de răbdare, bucură-te, chip viu al smereniei, bucură-te, tezaur sfânt al curăției, bucură-te, candela purității și chivot al nepătimirii, bucură-te, locaș al virtuților și sanctuar al cumpătării, bucură-te, că spre Dumnezeu conduci mănăstirea ta, bucură-te că toată puterea și râvna ți-ai pus pentru ea. Bucură-te, aleghinei strălucit veghetor, bucură-te că de grabă credincioșilor le dai ajutor, bucură-te că pe mulți din pericole ai salvat, bucură-te că pe amăgitorul în prăpastia adâncă l-ai aruncat. Bucură-te, Sfinte, ierarhe nectarie, mare făcător de minuni!
har sfânt și de miros de bună mireasmă duhovnicească, sunt sfintele tale moaște. Mirul ce izvorăște din ele, bine-n miresmează, nu doar sfânta ta mănăstire, ci și întreaga insula Eghinei, sfințind pe cei care nu încetează a striga către tine. Aliluia! Aliluia! Izvorătoare de har sunt sfintele tale moaște și de bogate daruri cerești. Mulțime de bolnavi sunt vindecați și cei slăbănoci îndreptați. De aceea și noi împreună cu dânsii strigăm unele ca acestea. Bucură-te, scăldătoarea vindecărilor, bucură-te, dezlegarea suferințelor, bucură-te, Cel ce de grabă alergi în ajutor, bucură-te că în vis sau în chip tainic te arăți tuturor, bucură-te, fântână ce părintească iubire izvorăști, bucură-te, liman al bucuriei sufletești, bucură-te că de îngrozitorul cancer pe mulți ai vindecat. Bucură-te că demonilor rană de mult plâns le-ai dat. Bucură-te, Cel ce vanitatea înțelepciunii lumești ai îngenunchiat. Bucură-te că în chip minunat pe credincioși ai ajutat. Bucură-te, podoaba de mult preț a ierarhilor, bucură-te, Cel ce luminezi mintea neștiutorilor, bucură-te, Sfinte ierarhe nectarie, mare făcătorule de minuni. Care s-au îndulcit de hrana binefacerilor tale, căci dintre cei ce te-au chemat cu credință, niciunul nu a rămas nemângâiat prin harul tău. De aceea toți cu bucurie cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Tale s-a răspândit pretutindenii, purtătorule de Dumnezeu. Iar tu și celor de departe, de grabă le-ai venit în ajutor, salvându-i din pericole și din necazuri. De aceea către tine aleargă zicând, bucură-te că mare ai fost numit între părinți, bucură-te că loc de cinste ai între sfinți, bucură-te
că la fel cu cei de demult ești lăudat. Bucură-te că între sfinții părinți ai fost încununat. Bucură-te, triumf al credinței, zid de apărare al credincioșilor. Bucură-te, izvor al harului, rușinarea necredincioșilor. Bucură-te, cel ce ne descoperi slava adevărului. Bucură-te, cel ce pecetluiești gura păcătosului. Bucură-te, bucuria și puterea credincioșilor. Bucură-te, sprijinul și întărirea sufletelor. Bucură-te, cel prin care Hristos se slăvește. Bucură-te, cel prin care diavolul se stârpește. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Imne de mulțumire nenumărate îți înălțăm ție, Părinte. Noi cei izbăviți sub acoperământul tău, căci în toate necazurile noastre de grabă ai venit să ne aluști stețea, de aceea cu ajutorul tău te slăvim pe Hristos, strigând aliluia. Aliluia. Ai ars zelul demonilor cu flăcările minunilor tale și cu o sârdie ai venit în ajutorul credincioșilor. În suferințe grele le-ai stins durerea și ai vindecat de mulțime de boli. Pentru aceea cu evlavie rostesc unele ca acestea. Bucură-te, vindecătorul bolnavilor, bucură-te, spaima demonilor, bucură-te, că pe cei chinuiți de friguri ai vindecat, bucură-te, că pe slăbănoci ai îndreptat, bucură-te, cel ce-ai mulțit apa fântânii cele secate, bucură-te că ai binecuvântat eghina cu rugăciune încetate. Bucură-te că prin tine mila lui Dumnezeu se arată. Bucură-te, cel ce secet ai oprit și ai dat ploaie bogată. Bucură-te, izvorul harului nesecat, bucură-te, stea care pe toți ai luminat, bucură-te, cel ce al mănăstirii iscusit duhovnic te-ai arătat, bucură-te, că de la monahim imne auzi neîncetat, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni.
curăte, Sfinte Ierarhe, Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Harul Mângâietorului cu bogăție se revarsă prin sfintele tale moaște și asemenea unui izvor nesecat. Adapă sufletele chinuite și vindecă bolile trupești ale celor care strigă neîncetat către Domnul. Aliluia! Aliluia! Cântând împreună cu cetele îngerești imnul treimii celei trei sfinte, privește dintr-o înălțime și spre noi păcătoși și cu milostivirea ta cea mare, nu înceta să ne ajuți pe cei care cu credință strigăm către tine unele ca acestea. Bucură-te, Fiul al Silibrie, bucură-te, slava Bisericii, bucură-te, mândria Eghinei, bucură-te, păzitorule Ladei, bucură-te, chip și model de cucernic ierar, bucură-te, pavăză și scăpare pentru orice monah. Bucură-te, luceafărul cel nou al Bisericii, bucură-te, darul prin care se întăresc ucernicii, bucură-te, cel prin care patimile se curățesc, bucură-te, că prin tine pe Dumnezeu îl slăvesc, bucură-te, apărător neobosit al credincioșilor, bucură-te, grabnic mijlocitor către Creator. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. O prea bunule Părinte, luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea Harului. Căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, Aliluia! Aliluia! Aliluia!
cunea lui Hristos nectarie. Stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea Harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, Aliluia! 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 Luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos, nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, Aliluia! Aliluia! Purtător al bucurilor celor cerești, te-a arătat în lume sfinte nectarie, arhiereule al lui Hristos, în viață neprihănită petrecând, drept cuvios și de Dumnezeu inspirat, în toate dăruit, pentru aceasta și de la noi auzi unele ca acestea. Bucură-te cel prin care se înalță cei credincioși, bucură-te cel prin care sunt risipiți cei dușmănoși. Bucură-te, vasa aurită al înțelepciunii, bucură-te cel prin care se învinge răutatea lumii, bucură-te, locaș al sfințeniei și al lucrării cerești, bucură-te, carte dumnezeiască a noi cetăți îngerești, bucură-te cel care pe deplin sfânt te-ai arătat, bucură-te a credinței răsplată strălucitoare, bucură-te mijlocitor al harului cucernic și tare, bucură-te cel prin care biserica se slăvește, bucură-te cel prin care insula Echina se veselește, bucură-te sfinte ierarhe nectar,
spre steaua cea nouă strălucitoare a ortodoxie pe ale bisericii nouă zi de apărare. Cu bucurie în inim să lăudăm, slăvit fiind de lucrarea Duhului. Izvorăște pe cel născut în silivria și ocrotitorul Eghinei, pe cel ce s-a arătat în vremurile din urmă, prieten adevărat al virtuții, presfântul ierar Nectarie, să-l cinstim cei credincioși, ca pe un dumnezeiesc slujitor al lui Hristos, că izvorăște bogate vindecări celor ce strigă cu evlavie, slavă lui Hristos, celui ce te-a slăvit, slavă celui ce minunat te-a arătat, slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tămăriilor.